În episodul de astăzi vom vorbi despre Rwanda. Este o țară din est-centrul Africii, capitala este Kigali. Rwanda se învecinează cu Burundi, Tanzania, Uganda și Republica Democratică Congo. Înainte de a fi colonizată, Rwanda a fost locul unui sistem politic complex ce avea la bază monarhia. La început, teritoriul ruandez a fost locuit de către tribul Tua. Apoi, în urma migrațiilor, populația Tua a fost absorbită de către triburile Bantu. După primul război mondial, Rwanda trece sub administrație belgiană. Influența belgiană în conducerea Rwandei a constituit o cauză importantă a genocidului ruandez. Genocidul ruandez a fost o crimă împotriva umanității în care au fost masacrați între 800.000 și 1.000.000 de etnici, Tutsi și Hutu. Genocidul s-a întâmplat într-o perioadă de 100 de zile în anul 1994. Rwanda este o mică țară din centrul Africii cu o suprafață apropiată de cea a Belgiei și cu o populație de aproximativ 11 milioane de locuitori, face din acest stat african să aibă cea mai densă populație. Țara este populată de 3 etnii: Hutu, Tutsi și Tua. Deși vorbesc aceeași limbă, împart același pământ și respectă aceleași tradiții, conflictul dintre Hutu și Tutsi nu este o noutate. În Rwanda găsim lacul Kivu, remarcat prin faptul că este singurul lac de pe acest continent unde se găsesc crocodili. Chiar dacă țara se află în sărăcie, terenurile de aici, spre deosebire de majoritatea țărilor africane, este foarte fertil. Mai mult de jumătate din terenul Rwandei este folosit pentru agricultură. Transportul terestru din Rwanda sunt mașinile, autobuzele, motocicletele și microbuzele. Din păcate, aici nu au fost aduse căi ferate. Aproape toată populația de aici lucrează în agricultură. Aici plouă surprinzător de des, având în vedere că vorbim despre Africa, așa că localnicii nu au probleme cu apa potabilă. Vinul și berea locală sunt făcute din banane. Aceste băuturi sunt destul de specifice. Aici nu se acceptă mâncarea în public. Localnicii consideră acest lucru indecent, așa că ruandezii preferă a mânca de obicei cu ușile închise. Președintele Rwandei mătură personal pe străzi o dată pe săptămână, dând un exemplu pentru restul cetățenilor. Rwanda cheltuiește de 4 ori mai mult din import decât câștigă din export. De aceea, mai mult de jumătate din populație trăiește în sărăcie. În Rwanda există un singur post de televiziune și un singur post de radio, ambele deținute de stat. Speranța de viață aici este una dintre cele mai scăzute din lume, motivul principal fiind inaccesibilitatea serviciilor medicale. Principala atracție turistică din Rwanda se află în zona vulcanică. Este vorba despre un parc protejat care servește drept cămin pentru gorilele de munte. Cea mai diversă zonă din punct de vedere al faunei rămâne Parcul Național Akagera. Aici trăiesc animale precum boul, zebra, impala, babuinul, leul, porcul sălbatic african și hipopotamul. Fiind o țară în proporție de 99% creștină, sărbătorile din Rwanda sunt strâns legate de cele creștine. Locuitorii țării sărbătoresc Crăciunul și Paștele la fel ca noi. Ziua națională este pe 1 iulie, atunci când și-a câștigat independența față de Belgia. Sportul este un element foarte important în cultura țării. Fotbalul este cel mai popular sport de echipă al țării. Ultima sâmbătă din fiecare lună este dedicată muncii în folosul comunității. Toată lumea trebuie să participe la aceasta, fie că este vorba de curățenia unui parc sau de construcția unei școli. Cam atât pentru astăzi. Dacă ți-a plăcut, dă un like și un share, ar ajuta foarte mult.